Salut YouTube, astăzi o să punem niște întrebări. Sunt alături de prietenul meu, Alin, îmi cheamă tot Alin, are un nume frumos. Așa. Exact. Deci, ce alegi dintre ciocolată albă sau ciocolată neagră? Aleg ciocolată neagră. Așa îmi place și mie. Cu ce îți place să te plimbi? Bicicletă sau role? Bicicletă, dacă fac un spagat în lucrare. Mie îmi place și rolele și bicicleta. Deci, ce te joci mai mult, MTA sau CS? Vreau să joc pe MTA, prin așa să dai headshot de la CS care mi-au headshot. Așa. Tu ce faci în timpul liber? Stai pe PC sau ieși afară? E atât de frumos afară. Normal că stau în casă la PC. Așa, ce îți place mai mult să mănânci? Cartofi prăjiți sau pizza? Pizza! Mie îmi place. Și cartofi prăjiți și pizza îmi place. Deci cam atât pentru azi. Data viitoare o să facem mai multe întrebări. La revedere!